Iată în ce constă acest program de gânduri negative. Știm foarte bine că atunci când suntem preocupați, agitați, aglomerați, cu foarte multe task-uri, cu foarte multe sarcini, cu foarte multe îngrijorări, deși mâncăm, gândul nostru este în altă parte. Deși suntem în contact cu ceilalți, într-o ședință sau în timpul jobului, mintea noastră e preocupată de ce urmează să se întâmple sau ce nu avem de mâncare acasă și ce ar trebui să cumpărăm, sau îngrijorată cu un pas mai înainte. Anxietatea aceasta este mereu despre ce o să vină și ce o să se întâmple și ce nu se întâmplă. Nu este despre, neapărat despre ce a fost, ci mereu despre filme care, cu scenarii care urmează să se, ar urma să se întâmple. Adică putem să spunem că uneori suferim de scenarită presupunită și cred că mai sunt și alte boli inflamatorii ale procesului acesta negativ de gândire. Așa că dacă tot ne preocupă, indiferent ce am face, că mâncăm, că ne concentrăm la job, că suntem într-o discuție, dar mintea noastră este în altă parte, la preocupările personale, dacă tot ne preocupă în felul acesta, atunci, cum spuneam că procedează sau proceda Milton Erickson, nu o să le spunem gata, nu mă mai gândesc la voi, dar vom face o mică șmecherie. Ne trezim în fiecare dimineață cu 5 minute mai înainte de timpul la care obișnuiam să ne trezim, timp de o săptămână. Facem acest antrenament timp de o săptămână. În loc să ne trezim, de exemplu, la 7 sau la 6 și jumătate, ne trezim la 7 fără 5 sau la 6 și 25. Pe marginea padului, imediat ce ne-am trezit, sau la oglindă în baie sau unde poți tu, dar să nu deranjezi pe altcineva, stai de vorbă cu tine și îți propui ca fiecare gând pe care îl cam știi că te vizitează în mod recurent și de obicei după prima zi o să fii foarte atent să vezi care sunt acele gânduri, ca apoi să le reții și să le folosești în ziua următoare, le provoci să vină. Deci toate preocupările acelea care erau obișnuite să vină peste tine în timp ce mâncai, în timp ce lucrai, în timp ce discutai, acele gânduri cheamă-le. Da? Deci ele n-or să vină, adică le spui, îți spui ție, acum sunt dispus să vă acord atenție. Și ca un martor, doar ca un martor, ca o persoană care poftește pe cineva pe ușă și o dă afară pe cealaltă ușă și petrecând-o doar cu privirea să vină și să plece, fără să intre, fără să intri în gânduri, fără să desfaci firul 4, fără să diseci și să faci cum făceai în timpul zilei anterioare, îți imaginezi cum îți intră pe o ureche și îți iese pe cealaltă, uite-l și pe acela care era despre îngrijorarea cu examenul sau despre ce cred ceilalți despre mine sau dacă am ce să mănânc diseară sau nu sau ce-or face copiii sau ce mă aștepta săptămâna viitoare sau ce o să fie la examen. Deci toate îngrijorările care în mod obișnuit îți vin fără ca tu să le chemi, de data aceasta le chemi intențional și le dai posibilitatea să se perinde. Fără să intri în ele, nu desfaci firul 4, nu te implici, ci doar îți imaginezi cum uite-l și pe acela și doar îl petreci așa cu atenția, îi dai voce, dar nu intri în dialog cu tine însuți și cu despre gândul respectiv. După ce se termină perioada aceasta de 5 minute sau 7 minute sau câte vrei tu să aloci, dar nu mai mult de 10, îți spui cam așa, gata, pe ziua de astăzi am încheiat cu timpul acordat acestor gânduri care își cereau atenția. Pe parcursul zilei, nu o să le mai acord, dar mâine dimineață fix
la aceeași oră, la ora 7:05 sau la 6:25, voi fi aici prezent pentru voi, gândurilor, îngrijorărilor și vă promit acest lucru. Așa că te pregătești, s-a făcut ora 7:30 sau 7 fix sau 6:30 și acum îți vezi de ale tale. Peste zi când te trezești că ți apar niște preocupări din acelea care n-au ce să caute și care n-au decât menirea să te epuizeze, să te stoarcă de vlagă de energie, le spui gata, stop, acum mănânc, acum muncesc, acum discut, acum sunt atent aici, dar mâine dimineață de la 7:05 până la 7 sunt acolo prezent exclusiv pentru voi. Deci acum nu, dar mâine dimineață. Bun, și vor veni și vor veni și tu aceeași atitudine. Nu acum pentru că ați avut timpul vostru de dimineață, dar mâine la 7:05 voi fi din nou acolo pentru voi. Acum mă concentrez aici, acum muncesc, acum vorbesc, acum mănânc și mă preocup de cu totul altceva, am cu totul altceva de făcut. Deci observați practic. Nu le spui nu veni sau le bagi sub preș sau așa, le spui da, dar nu acum și deci practic le dai voie să vină, însă schimb structura, schimb scenariu. Nu când vor ele, la orice oră vor ele, când ești pregătit sau nu ești pregătit, când ești preocupat de altele sau ești atent la ceva, nu atunci, când vrei tu. Deci tu devii managerul lor și tu te vei ajuta singur să reușești. Mâine la fel, iarăși pe marginea patului sau la oglindă, este 7:05, desigur liniște în mintea ta atunci când ne trezim, mintea e liniștită, e calmă, e ca un lac limpede și lin, dar peste zi probabil că e furtună pe ocean și tsunami uneori, dar dimineața când te trezești este oglindă apa lacul acesta al minții și acum pentru că nu vin le provoști tu, hai că era și acela care a venit ieri, uite-l cum vine și cum se duce și mai era și îngrijorarea cealaltă, uite-o și pe ea cu mine și se duce, deci le provoști, le chem, le forțe să vină, uite-o și pe asta care mă bântuia ieri, acum în a doua zi să mai conștient sau mai conștientă de ce încerca să-mi populeze mintea, dar nu am cedat, sau mă rog, uneori am reușit, uneori mai puțin, că e un antrenament și nu o să funcționeze din prima. Și tot așa, uite-l și pe acel, asta e că mai era și încă unul. Și astfel ai terminat programul, gata cu voi pe ziua de astăzi, când mănânc, când muncesc și nu o să vă mai acord astăzi atenție, dar mâine de dimineață la ora stabilită, 7:05, voi fi acolo exclusiv pentru voi. Și la fel și a treia zi, la fel și a patra zi, sunt foarte curioasă dacă ai putea să-mi lași un comentariu despre cum a funcționat. O să se întâmple minuni. Important este să o iei în serios și să te străduiești cu adevărat să faci programul, ca abia poți să tragi niște concluzii după ce ai folosit antrenamentul acesta timp de o săptămână, abia atunci propuneți să tragi o linie și să vezi dacă a funcționat sau dacă nu a funcționat. Mult succes!